Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor și slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Vom rămâne slabi dacă nu înțelegem cu adevărat de unde vine putere, de unde vine transformare, metamorfoză. E important să nu rămânem în acea iluzie unde doar informația e ajuns pentru transformare. Biblia, de exemplu, zice, toți învață, dar nu ajung niciodată la cunoașterea adevărului. Da? Biblia spune asta. Deci, e important să învățăm, dar e important ce anume înveți, ce anume mănânci în termen de informație. În termen de învățătură, ca să fie o transformare. Am dat câteva exemple. Azi închei acest aspect cu ajutorul lui Dumnezeu. O să continuăm, o să începem un alt aspect. Dar am avut experiențe de genul. Asta în primul an. Experiența unde ți-am zis, am citit acea carte și am avut impact, am început să mă rog, a fost al doilea an după ce Domnul a avut milă de mine și m-a mântuit. În primul an, nu aveam disciplina de rugăciune, mă rugam, dar nu era disciplinat, nu era neapărat intens și nici de cum nu era în termen de ore ce s-a întâmplat la al doilea an. Dar, totuși, în primul an, era un fenomen interesant. Era momente unde ascultam un mesaj duminică și când mergeam în timpul săptămânii, găseam în mine capacitate de a face ceea ce am auzit. Dar nu mi se întâmpla totdeauna. Și mi s-a părut interesant. Adică, și mă refer, mă găseam făcând ceva, zic, dar stai un pic, tu asta de obicei nu faci. Și atunci am înțeles un lucru. Am înțeles că uneori chiar și în mesaje care le ascultam, uneori se întâmpla să fie un transfer de viață. Un transfer de duh. Unde un mod de a trăi, un mod, anumite lucruri care cel care vorba, când vorba, le transmitea și la un moment dat mă trezeam și eu și aveam putere să le fac. Și atunci, după când în Biblie am citit că Pavel zicea și rugați-vă pentru mine să mi se dea cuvânt, să vorbesc cu, când vorbesc, să vorbesc cu îndrăzneală, să mi se dea cuvânt. Înseamnă că Pavel știa, deși că era învățat, deși știa tot ce știa el, știa că poate să vorbească fără să dea cuvânt. Adică poate să vorbească și doar să transmită informații. Și el nu vrea doar să trimite. Vezi, el nu zice rugați-vă să mi se dea ce o să vă predic. Era învățat, știa deja. Plus apoi a primit acele descoperiri minunate. Dar era conștient. E o diferență să încerci doar să-ți spui ce spun. E altceva. Să îi se dea cuvânt. Că atunci când deschide gură, acel cuvânt are un impact pentru schimbare. Uite, de exemplu, în ziua Cincizecimii, după ce Duhul Sfânt s-a coborât, după ce Petru a predicat, Biblia zice la versetul Fapte 2:37, după ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpuns în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Pocăiți-vă. 3000 s-au întors la Dumnezeu. Tu crezi că e doar că Pavel știa să vorbească bine?
Nu Pavel, scuze, Petru. De fapt, Petru nici nu știa. Nu era elocvent. Nu vorba cu retorică. Pentru că, de fapt, mai târziu, când ei, Petru și Ioan, sunt la Sinedru, Biblia zice așa, e un text așa. Uite la versetul 13. Când ei, Petru și Ioan, după ce au vindecat slabanogul, sunt arestat, da? Și ajung la Sinedru. Biblia zice, când au văzut ei îndrăzneala lui Petru și a lui Ioan, s-au mirat. Întrucând, aici suntem fapte 4, da? E după Rusale. După predica lui Petru. Zice, s-au mirat. Întrucând știau că erau oameni necarturari și de rând. Și au priceput că erau cu Iisus. Deci când i-au auzit vorbind, astea sunt oameni necarturari. N-au învățat, n-au retorică, se vedea clar. Dar erau uimiți de un lucru, îndrăzneală. Îndrăzneala venea de la Duh. De la Duhul lui Dumnezeu. De la transfer. De putere care au primit. Deci când tu îl vezi pe Petru predicând, în fapte 2, și are o așa mare impact, să nu crezi că era cât de bine și ea să vorbească Petru. Nu? Fiind plin de Duh, cuvintele lui au transferat ceva și inimile au fost străpunse, au fost cercetate. Și dacă mergi la biserică de ceva timp, cu siguranță ai experimentat ce înseamnă un cuvânt care îți străpunge inima. Și s-au pocăit, s-au botezat. Carnea nu folosește la nimic. De aceea este greșit. Când ne focalizăm în management, în organizări, în planificări, nu zic că sunt rele, dar e greșit. Când investim așa de mult timp în lucrurile stăpânite de carne, dar nu investim timp în rugăciune. Nu mergem în camera de sus. Nu ne încheiem și stăm să ne rugăm să lucreze Dumnezeu, să lucreze Duhul lui Dumnezeu. O să-mi spui, dar Glenn, sunt organizații din lume care când aplică management, când aplică planificări, au rezultate, înaintează și așa mai departe. Da, dar biserica nu este o asociație sau o organizație. Biserica mai întâi este o entitate spirituală. Domnul Iisus Hristos a zis, voi zidi biserica mea și porțile locuinței morților nu vor birui. Porțile locuinței morților nu tratează biserica cum tratează o bancă. Dar noi uneori ne comportăm ca și cum suntem o organizație ca celelalte. Nu! Porțile locuinței morților sunt împotriva noastră. E motivul pentru care de multe ori suntem frustrați că nu avem rezultate care trebuie să le avem. Pentru că avem impresie că pentru noi trebuie să facem doar ce fac ceilalți. Nu! Pentru că noi avem un dușman care ei nu l-au. Adică ei dușmanul și a lor. Dar din moment ce încă sunt în împărăția lui, ei nu sunt un pericol pentru el. Dar cei care s-au declarat pentru Hristos devin un pericol și sunt ținte. Și atunci dacă abordarea noastră este doar management, organizație, planificare, nu vom câștiga bătălia. Și asta ne face să fim slabi. Pentru că nu căutăm să ne conectăm la ce cu adevărat dă putere
transformare și schimbare. Domnul Iisus a fost clar. Carne nu folosește la nimic. Este Duhul care dă viață. Deci trebuie să fim dependent, să căutăm, să-ți dorești că Duhul lui Dumnezeu să fie implicat și să te ajute în tot ce ai de făcut. Și aici să nu crezi că e vorba doar de biserică. Nu, uneori facem din nou alte greșeală. Să credem că Duhul lui Dumnezeu ne ajută doar când intrăm într-o clădire numită biserică. Când am ieșit de acolo, descurcați-vă. Cei care au declarat despre Daniel că avea un duh înalt erau colegii lui de la muncă. Nu erau frații lui din biserică. Cei care au declarat, nu, ăsta are un duh înalt, are un duh a zeilor. Nu sunt frații lui din biserică, sunt colegii lui de la muncă. Sunt colegii lui politicieni, sunt colegii lui înțelepți. Ce vreau să spun? Duhul lui Dumnezeu ne ajută să strălucim și în domenii de activitate unde ne-a așezat. Dacă înțelegem că și acolo ne poate ajuta. Dar de multe ori am fost limitați să gândim că nu, e doar în biserică. Nu. Chiar dacă ești bucătar și în domeniul bucătar, adică am luat acest domeniu că nu este un domeniu de biserică, nu e un domeniu spiritual. Dar chiar un bucătar poate excela în ceea ce face cu ajutorul, cu inspirația, ajutorul Duhului Dumnezeu. Nu există un domeniu unde Duhul lui Dumnezeu nu-ți poate da o înțelepciune superioară. Cei care au făcut templu, Dumnezeu zice la Moise, uite, am pus peste cutare și peste cutare un duh pentru a fi foarte priceput în a face asta. Și nu era vorba de rugăciune. Era vorba de cum se zice, de a zidi, de a construi, de a fi meșter. Deci e foarte periculos să crezi că Dumnezeu te ajută doar în biserică. Când ai ieșit de aici, descurcă-te. Nu. Dumnezeu vrea să umple toată viața noastră. Toată. Opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze.